Populiștii au crescut în sondaje, progresiștii vor schimbare, conservatorii sunt statornici, liberalii propun reforme. Dacă vrei să nu mai fi manipulat la următoarele alegeri, lasă-mă să-ți explic ce înseamnă cu adevărat cele 4 mari ideologii. Liberalism. Să începem cu baza. Liberalismul. Ideea centrală e simplă. Individualismul. Liberalii vor ca statul să se bage cât mai puțin în viața ta și în buzunarul tău. Proprietate privată, piețe libere și libertăți civile. Adică, treaba mea ce fac cu banii mei și în casa mea. Conservatorism. La polul opus avem conservatorismul. Conservatorii nu urăsc progresul, dar sunt sceptici la schimbările bruște. Ei zic așa: dacă o instituție, cum e familia, biserica sau tradiția, a funcționat sute de ani, de ce să o dărâmăm acum? Cuvântul cheie aici este stabilitate. Progresism. Apoi apare progresismul. Dacă un conservator vrea să păstreze, progresistul vrea să repare ce crede el că e stricat în societate. Progresiștii pun accent pe drepturile minorităților, egalitate socială, ecologie și combaterea discriminării prin reforme rapide. Deviza lor: viitorul nu mai poate aștepta, regulile vechi trebuie adaptate. Populism. Și uite așa ajungem la cel mai folosit cuvânt din ultimii ani: populismul. Atenție! Populismul nu e o ideologie de sine stătătoare ca celelalte, ci mai degrabă un stil de a face politică. El împarte lumea strict în două: poporul pur și nevinovat contra elitei corupte care ne fură. Un populist îți va spune mereu exact ce vrei să auzi, oferind soluții magice, extrem de simple, la probleme gigantice, cum sunt inflația sau migrația. Există populism de dreapta, axat pe identitate națională, și populism de stânga, axat pe ajutoare economice. Dar numitorul comun e mereu același: noi împotriva lor. De ce contează asta? Pentru că majoritatea partidelor de azi sunt un cocktail din toate 4. Data viitoare când vezi un politician la TV, nu te uita la sigla lui. Întreabă-te: îmi vinde libertate, tradiție, reformă socială sau doar îmi hrănește furia împotriva sistemului? Tu în care tabără te regăsești cel mai mult? Lasă-mi în comentarii. Dacă ți s-a părut util, dă un like, abonează-te la acest canal și distribuie. Mulțumesc mult! Pe data viitoare!